Domn doctor, dar când ați m-a lăsat și pe mine să lecuiesc pe cineva? Și ești la practică? Da, eu sunt la practică și de luni de zile de-am tot spăl pe WC-uri, pe așa pe jos și vreau și eu să lecuiesc, fac și eu injecții măcar. Pe vremea când comuniștii în Moldova închideau orice gură mai liberă și nimeni nu avea curajul să spună lucrurilor pe nume, la orizont a apărut Planeta Moldova, un proiect în care sarcasmul și ironia cu care se glumea pe seama moldovenilor, doctorilor și polițiștilor depășea orice imaginație pentru acele timpuri. Ei, hai, nu plânge. Domnule psiholog, ajutați-mă, vă rog frumos, eu nu mai pot așa trăi mai departe. De acord? Și? Scenetele usturător de ironice despre realitățile moldovenești se răspândeau pe internet cu viteză cosmică, iar protagoniștii Planetei în scurt timp au devenit salvatorii umorului moldovenesc. Suspectul să intri. Intrați. Bună ziua! Aici eu zic dacă e bună sau dacă e rău ziua. Deși în toate sursele erau menționați doar 2 autori ai Planetei Moldova, în realitate a fost un pic altfel. Planeta Moldova, când a început, era făcută în momentele în care ne relaxam. Când vă distrați? Când ne distram, când eram la un pahar cu vin și începeam noi să ne distrăm. Câți oameni erați acolo? 3. Eu, Mito și Florin. Jocul care îl aveam noi, care mă distra cel mai mult la beție, era că unul începea o poveste și fiecare spunea pe rând câte o frază și construiam povestea între ei, improvizând. Și asta ne distra foarte, foarte mult, pentru că la urma urmei ajungeam la hardcore, gen Planeta Moldova. Și asta era foarte distractiv. A cui a fost ideea Planeta Moldova? S-a născut în distracție. Între voi 3? Da, s-a născut în momentul în care ne plictiseam între ei și am început să ne distrăm cu asta. Proiectul Planeta Moldova mult timp s-a ținut pe entuziasmul celor care l-au creat. Cu toate că din umorul lor se alimentau cel puțin 2 țări despărțite de Prut, banii din această celebritate au venit mult mai târziu. Și legătura ai netale cu dispariția fânului din colhozul Orizontul. Dar n-am vrut niciun fel de fân în noapte și eu m-am ocupat cu altceva. Cu și? Ei, cu și. Ea niciodată nu a pretins la gloria celor 2 și întotdeauna a fost gata să rămână în umbră, contribuind cu idei la scenarii, dar și ca actriță în diverse scenete. Alimentarea este a lui Mitoș. Ei nu vreau să mă ia vânzătoare. Faza era că trebuia făcut videoclipul foarte repede, pentru că deja era contractul cu casa de discuri. Și din punctul lor de vedere, eu nu eram bună vânzătoare. Ei căutau o față grasă, rumănă, nas, cartof, femeie. Și eu eram slăbuță. Slăbănoagă. Și eu, când am auzit că eu caută pe altcineva din exterior și eu ardeam de dorința să particip, am spus, voi nu mă credeți că eu pot să joc rolul ăsta? Mitoș credea în mine, Florin nu. Și eu m-am dus în dormitor, mi-am băgat vată în obraj ca să par mai grasă. Mi-am băgat un machiaj rapid cu albastru, tot. Mi-am făcut țâțe din ciorapi, că nu le aveam pe atunci. Mi-am înfundat stienul cu ciorapi de-a lui Florin, să par mai forme, și m-am dus eu să le arăt că eu pot. Și Mitoș zice, uite bă, că se potrivește. Florin era foarte critic. Lui Florin nu-i plăceau nănășismele, să dea recomandări, neamuri, chestii. El era foarte împotriva chestiilor de genul ăsta și din cauza asta se simțea frustrat. Dar eu cu Mitoș l-am convins că eu pot. Pentru că desenele, cel puțin în videoclip, în afară de actorie, eu am făcut grafica și animația am făcut-o eu. A fost prima mea animație și grafică. Clipul a fost filmat din 3 probe, acasă la noi, cu un pahar de vin și o cutie de Red Bull. Alimentarea trebuia să transmită demență, pentru că sunt cuvinte fără nicio legătură, cuvinte care pe noi ne distrau, pe Mitoș în special, pentru că colecția de cuvinte din cântec a făcut-o el. Lipsa necesității de a figura printre autori și a se bucura de succesul proiectului Planeta Moldova se mai explica și printr-un motiv extrem de sentimental. Noi am fost foarte, foarte mari prieteni, mai mult decât soți și mai mult decât îndrăgostiți. Noi am fost în primul rând foarte buni prieteni.
Și o lungă perioadă din viața mea îmi lipseau discuțiile pe balcon cu ceai în față despre stele, univers, nihilism, orice. Când eram cu Florin, eram și copil. Eram copii amândoi. Spre rău sau spre bine, acum mai spre bine, da. După 10 ani de relație, Diana și Florin s-au căsătorit, pentru ca după un an să se despartă. Suferința prin care am trecut amândoi m-a făcut să cresc, m-a făcut puternică, dar mai ales m-a făcut să înțeleg cine sunt eu. Și cine ești tu? Eu care țin la mine și în sfârșit mă iubesc pe mine așa cum sunt cu adevărat, fără să încerc să par mai bună, mai frumoasă, mai cochetă, mai orice. Mă iubesc așa cum sunt, tristă, bucuroasă, nervoasă, nu contează. Așa cum sunt, am început să mă iubesc, dar asta s-a întâmplat doar datorită șocului și în urma relației cu Florin. Și această transformare mi-a adus pacea sufletească. Foarte multă pace, pentru care îi mulțumesc. Ceea ce a urmat a fost o perioadă lungă în care a căutat alinare și răspunsuri. De ce anumite lucruri care par perfecte la prima vedere nu durează? De ce oamenii care se iubesc reușesc atât de ușor să se umple unul pe altul de complexe? De ce o iubire poate dura și o căsnicie nu? Dar, într-un moment dat, căutările s-au sfârșit. Și dacă ai dat timpul înapoi, ce ai schimba? Nimic. Absolut nimic. Nu regret o clipă din viața mea. Aș lăsa să fie la fel totul.